Salutare toată lumea, numele este David și bine v-am găsit la un episod de Custom Subs. Uitați mapa, hai să începem. Gurile de metrou. Sentimentul bucureșteanului și al românului că avem și noi o țară în care am putea să ne regăsim sub cupola ortodoxe sau nu. Cam grea mapa. Acest sentiment a fost oarecum irritant. Nu că nu știu eu să fac parcurs. Da, pe bune. Exact când am zis. Și să nu uitați să lăsați un like pentru acest video. În sfârșit. Ușor. Nu. Nu. Trebuia să-mi dea o să-mi sângeroasă, ofensată și batjocorită, pălmuită. Și cred că în această teologie extraordinară a pogorârii divinului la nivelul umanității celeste, în această teologie de bogăția noastră, să redescoperim. Într-un fel, taxii ne invită să redescoperim ceea ce este esența. A început acum să-mi fie teamă să nu fiu condamnat. pe margine. E cam grea mapa. Am făcut-o, dar nu prea mai știu eu. Custom Subs n-am postat și nu știu așa bine parcurs. Nu din nou la asta. Haide, hai, gata. Ce? Start good look. Hai să merg pe basta. Nu! Din prima de dropări. Cam grea mapa. Spus de nu știu câte ori. Spawn. Dacă vorbim cam prea mult despre ziduri, că iată vorbim de construcții, ziduri, spitale. Da. Și în spitale avem problema asta și în unele biserici avem problema asta. O să continuăm mâine. De fapt, o terminăm azi. Cred. Cred că are o obsesie imobiliară așa în România și e grav dacă noi nu am pretenții de la cei care suntem mai sus depășit acest subiect al materiei. Nu știu. Ce-am ieșit. Din prima. Pe aici, parcă pe aici e mai ușor. Ușor. Să nu se teamă că pentru opiniile sale sunt minoritate în România, acum, pentru că sunt 1-2% declarații necredincioși, foarte puțin acum. Să aibă ceva de suferit. Cam greu aici. Mai deschide însă un subiect. Da. Nu. Vreau să discutăm, avem timp. Da, acela al banilor publici. Nu, ce? Punctul meu de vedere, eu nu aș fi intrat în discuție teologică, eram acolo. De ce m-am oprit și am sărit? Lasă, mai fac o dată până acolo. Obiecția mea
Gata, eu ies. folosite fonduri publice. Și punctul meu de vedere este că, pe de o parte, ar trebui respectată cu adevărat separarea dintre stat și biserică. Îl fac până mă duc până unde era. Așa cum am tot Să nu ziceți că trișez, da, să mai iau mapa de la început, zice și voi. Și să o fac pe seară. Nu. Da. către punctul de care îl aparține. Astfel încât aceia care nu au un cult să nu simtă că banii pe care îi trimit ei în impozitele pe care le plătesc în pot să mergi la exemple europene. Păi Germania, Italia, alte țări. Eu, pentru că sistemul de monetare a taxelor impozitele la noi vede la impoziții de bun, ca să zic așa, mai multe modele. Așa, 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 tare. Nu. Există voci care merg până la Aici. tot ce stârnește Cam greu. morală sau tot ceea ce nu stârnește consens moral Aici. nu trebuie finanțat. Prin urmare, nici avorturile nu trebuie finanțate școlile de pildă, nu trebuie finanțate nici școlile care au un caracter ideologic, nu trebuie finanțate nici arenele naționale de fotbal și toate în America. Acum am ajuns la partea grea. Muzeele sunt rezultatul unor investiții Bă, dar noi nu am asumat lucrul ăsta pentru că, iertați-mă să spun și poate închei, nu există în America o televiziune publică. Există o grămadă de canale private, CNN-ul, Știți că America nu este o țară perfectă, nu dacă știți. dacă merge până la capăt, acolo am ajunge. Sunt mai multe modele de separare. da, și cam atât cu mapa asta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Tot mai mulți cetățeni nu mai vor să plătească pentru că el se adaugă la impozitele pe care le plătesc cetățenii statului. Există și un alt model în care tu doar direcționezi o parte din ceea ce oricum plătești statului. Sau ai libertatea de a opta ori pentru cult, cum e cazul Italiei, ori dai acel 2% din dăm noi către smurt sau de altele, ori pentru patrimoniul cultural. Adică ai posibilitatea de a alege, de a pune, de a pune X. Zbor, zbor. Papa.